Salut! Aș dori să împărtășesc un set de tehnici de meditație pe care le putem aplica pentru a ne ajuta să reducem și în cele din urmă să ne eliminăm complet anxietatea. Așa că voi prezenta mai multe tehnici diferite. Dacă la un moment dat s-ar putea să simțiți că trebuie să vă opriți acum și să digerați informația, simțiți-vă liber să faceți asta. Bineînțeles, este gustul tău, așa că poți să o iei în propriul tău ritm. Anxietatea acoperă un spectru foarte larg de experiențe. La un capăt, evident, este absolut normal, pe deplin obișnuit, să ne simțim oarecum anxioși atunci când suntem puși într-o situație în care suntem puțin provocați. Știi, de exemplu, dacă avem un examen de susținut sau trebuie să vorbim în public sau există o întâlnire importantă și trebuie să ne prezentăm ideile în fața altor oameni. În aceste situații, desigur, majoritatea oamenilor vor simți o anumită teamă. Va exista un anumit disconfort și agitație în minte și apoi, odată ce situația este depășită, sperăm că la fel și aceste sentimente dispar. Sau chiar știu, odată ce începem, sentimentele se disipează rapid și ne concentrăm doar pe ceea ce facem. Dar acesta este un capăt al spectrului. Desigur, la celălalt capăt este o experiență foarte debilitantă în care anxietatea noastră nu se estompează rapid și nu este ușor de ignorat. Și pur și simplu doar să împingem prin situația respectivă nu este de ajuns, dar este de fapt destul de copleșitoare și ne schimbă viața. Acum, evident, în acest spectru există experiențe în care probabil vom fi înclinați să nu profităm de oportunități. S-ar putea să existe o situație în care s-ar putea să știi că există o recompensă și o plăcere extraordinară care ne așteaptă dacă continuăm, dar frica și anxietatea ne împiedică. Așadar, fie că este vorba de capătul mai ușor al spectrului sau de capătul mult mai sever, clar, nu ne dorim anxietate. Știm că anxietatea este incomodă, neplăcută, ne fură oportunitățile din viața noastră și poate fi incredibil de debilitantă. Ok? Suntem de acord cu asta. În cadrul tradiției budiste există multe practici de meditație menite să reducă și să ne elimine anxietatea. Multe dintre aceste tehnici, așa cum se întâmplă, au fost într-un fel preluate de terapiile seculare pentru tratarea anxietății. Terapia mindfulness este una din cele mai frecvente și cele mai evidențiate practici de lucru cu anxietatea. Așadar, în acest curs vreau să împărtășesc aceste tehnici așa cum sunt ele prezentate în cadrul tradiției noastre budiste. Cu siguranță nu vreau să încerc să înlocuiesc orice strategii sau terapii pe care le aveți deja, ceea ce funcționează pentru dumneavoastră. Asta este fantastic, dar mi-aș imagina că dacă vă uitați acum la un curs online despre eliberarea de anxietate predate dintr-un templu budist, de un profesor budist, înseamnă că doriți strategii, tehnici de meditație pe care nu le veți găsi disponibile în general. Poate căutați tehnici de abordare alternativă pe care nu le-ați găsit cu ușurință în altă parte. Dar aveți încredere, poate, că în cadrul tradiției budiste pot găsi ceva care să funcționeze mai bine pentru mine decât ceea ce folosesc deja. Ok, perfect. Știm că în trecut a existat un fel de stigmă cu privire la anxietate și cred că societatea progresează mai nou către o stare în care există o acceptare mult mai generală a acesteia, dar de multe ori, ultimul loc pentru a ajunge la acceptare suntem în noi înșine.
Dacă suferim de anxietate, putem pune o presiune uriașă asupra noastră, putem fi foarte critici față de noi înșine, s-ar putea chiar să ne simțim rușinați, jenați, vinovați. S-ar putea să vrem să o ascundem de oameni, ceea ce doar adaugă la presiunea pe care o simțim deja. Aș vrea să iau doar un moment pentru a cerceta dacă este ceva ce putem învăța de la anxietate. Ok? Să luăm doar un moment pentru a o privi dintr-un alt unghi. Ce este bine la anxietate și ce ne arată ea? Pe tot parcursul cursului vom analiza mecanismul anxietății din multe puncte diferite, deoarece există multe unghiuri diferite în care putem explora și examina procesul anxietății. Ok? O putem privi dintr-un punct de vedere pur psihologic, ce face mintea care induce aceste experiențe foarte puternice, care pot fi atât fizice, cât și în mod evident mentale. Sau o putem privi dintr-un punct de vedere energetic, ce se întâmplă cu energiile în corpul meu atunci când am o stare de anxietate. Unul dintre modurile în care funcționează și se manifestă anxietatea este că ne imaginăm un scenariu viitor incomod și, din nou, poate fi foarte mic până la foarte mare. Așa cum știți, una dintre formele comune de anxietate se manifestă ceva de genul. Să zicem că mergem undeva și dintr-o dată ne întrebăm: unde este telefonul? Unde mi-am lăsat telefonul? Și îți imaginezi că ai pierdut telefonul. Sau dacă am călătorii, nu că vom face asta deocamdată, dar știi, când călătoream, atunci ne puteam gândi: unde este pașaportul? Sau unde mi-e biletul? Sau știm că ieșim la cinema sau la teatru și din nou, unde e biletul? Unde am pus biletele? Și ne imaginăm că nu-l mai avem sau că l-am pierdut. Și desigur, acest lucru poate fi mult mai extins. De exemplu, boală. Ne imaginăm ce se întâmplă dacă am asta, ce se întâmplă dacă aflu că am cancer. Sau ne imaginăm umilință publică. Și ne imaginăm noi tot felul de astfel de lucruri. Și cu o minte atât de puternică încât trăim în acea realitate, deși suntem în situația în care suntem, mintea noastră nu este în prezent. Mintea noastră se află în această realitate inconfortabilă, fabricată, foarte dureroasă. Atât de mult încât reacționăm fizic ca și cum s-ar întâmpla de fapt. Și de fapt putem reacționa chiar și mai rău. Atunci când ne imaginăm numai situația, ci și reacția noastră la situație. Este posibil să ne imaginăm reacția și să fabricăm cea mai rea reacție posibilă. Ca și, de exemplu, nu știu, dacă omul ăsta continuă să facă asta, voi leșina sau voi țipa sau va trebui să fug. Așa că ne imaginăm această situație în asemenea detaliu și ne imaginăm reacția noastră la ea, care ar putea fi foarte bine chiar mai rea decât reacția pe care am avea-o, doar dacă situația s-ar manifesta. Acest lucru e foarte puternic, foarte incomod. Iar ce ne arată aceste exemple pe care le-am dat este puterea minții noastre. Ne arată puterea imaginației noastre. Că, desigur, în acea situație, imaginația noastră este ca un tun liber. Trage fără discriminare. Nu funcționează pentru noi, ci lucrează foarte mult împotriva noastră. Dar ne arată
cât de puternică este mintea. Acum, imaginați-vă, dacă am lua acea imaginație puternică și să o folosim în scopurile alese de noi, astfel încât să funcționeze pentru noi și nu împotriva noastră. Ei bine, acum avem cel mai puternic instrument din univers. Aproape trebuie să spunem că cu cât suferim mai mult de anxietate, cu atât avem mai multe dovezi asupra puterii minții noastre. Așadar, în cursul de astăzi vom folosi strategii pentru a valorifica puterea imaginației, pentru a o face să funcționeze pentru noi. Și dacă putem face asta, vor veni rezultate pozitive extraordinare. Țineți minte, budismul există de peste 2500 de ani. Deci, aceste tehnici au fost folosite de generații după generații după generații. Ok? Așa că vreau să intru în tehnicile de bază pentru început și cred că acestea sunt foarte importante pentru toată lumea, în special în vremurile de astăzi. Iar aceste tehnici pot fi aplicate de oricine. Nu au nimic de a face cu religia. Aceste practici sunt foarte confortabile de asimilat, indiferent dacă avem o religie nu avem nicio religie. Este ceva care literalmente oricine ar putea face și în mod ideal cred că ar trebui să fie predate în școli, încă de la cele mai tinere vârste. Tehnici pentru a începe să câștigăm o oarecare putere asupra a ceea ce face mintea noastră, asupra a ce este concentrată. Acest tip de tehnici sunt atât de valoroase și mai ales acum când suntem într-o furtună perfectă pentru anxietate. Știți, acum doar o săptămână, două în urmă, statisticile naționale au ieșit cu cifra de peste 50% din oamenii din Marea Britanie raportează stări de anxietate. Deci, peste jumătate din populația, vorbesc despre Marea Britanie pentru că aici locuiesc, dar sunt convinsă că acest lucru este valabil peste tot în lume. Desigur, în această situație în care există o amenințare invizibilă, virusul, o amenințare pe care o putem lua și fără să știm transmite celor dragi, fără să știm care ar putea fi reacția, fie foarte minoră, unii nu prezintă niciun simptom, sau ar putea fi extrem de severă și poate pune viața noastră și a celorlalți în pericol. Nu? Lucrurile obișnuite, cum ar fi mersul la magazine, au devenit într-o dată motiv de îngrijorare. Nu știm cine sunt ceilalți oameni, dacă au boala, risc eu să iau boala. Toate aceste situații, desigur, creează o furtună perfectă pentru anxietate. Oameni care anterior probabil nu au simțit niciodată anxietate, acum încep să aibă experiențe despre asta. Oameni care au avut în mod evident o dispoziție anterioară în această direcție se confruntă probabil cu mari dificultăți în ceea ce se întâmplă acum. Plus, că acum și suntem separați de o mulțime de resorturi la care apelam înainte. O mulțime de tehnici pe care le-am fi putut folosi pentru a ține lucrurile sub control, în echilibru înainte. Dar poate că multe dintre acestea acum sunt restricționate. Așadar, chiar acum este foarte, foarte important să învățăm și să practicăm strategii eficiente pentru gestionarea, reducerea și, în cele din urmă, eliminarea anxietății noastre. Așadar, primul set de tehnici pe care vreau să-l prezint este despre întreruperea eficientă a lanțului de gânduri pe care îl avem. Știți, această succesiune de gânduri
ce ne produce anxietatea. Și s-ar putea să nu fim pe deplin conștienți de faptul că se întâmplă. Dar dacă am fi capabili să ne uităm în mintea noastră, am observa că mintea își imaginează că locuiește într-o realitate dureroasă și înspăimântătoare. Așa că primul lucru pe care trebuie să-l facem este să ne separăm de această realitate imaginată și să revenim în prezent și să găsim liniște și pace în momentul prezent. Ok? Cea mai obișnuită tehnică pe care o folosim pentru aceasta se numește meditația asupra respirației. Și ceea ce încercăm să facem este să ne despărțim de toate gândurile agitate, repezite, despre ce trebuie să facem, unde trebuie să mergem, de toate scenariile imaginate și de toate fântânile de discuții pe care le amintim sau care se întâmplă în minte. Deoarece mintea noastră creează un scenariu temător, imaginat, și apoi începem să vorbim cu noi înșine despre experiența pe care o avem când asta se va întâmpla. Și noi vrem să oprim acest șir de gânduri, ok? Vrem să spunem stop. Vrem să ne readucem în prezent. Deci, ceea ce facem în meditația principală este că simțim doar senzațiile respirației. Folosim respirația ca ancoră în momentul prezent. Simțim respirația când intră, simțim respirația când iasă, da? La nivelul nărilor. Ne îndreptăm atenția asupra acestei senzații a aerului care intră și iasă pe nări și cu fiecare respirație începem să ne simțim mai relaxați. Deoarece accentul nostru este pe respirație care ne aduce în prezent și nu în acea imaginație care ne înspăimântă și ne creează starea de anxietate. Ok? Deci în acest moment e doar respir, ușor, totul este în regulă. Acum, ceea ce în normal mi-ar provoca anxietate, de ce m-aș teme, nu mai există. Pentru că atenția mea nu este asupra acelui lucru. Atenția mea este în prezent. Ok? Mental, dacă ne place, aproape că putem să folosim ca o mantră gândul. O las să plece, o las să plece, lasă plece acea imaginație, acel gând. Doar stăm, doar respirăm. Și vom găsi că mental, fiziologic, că totul începe să se liniștească. Turbina aia de gânduri agitate care se răsucesc și se grăbesc în mintea noastră, începe încet să încetinească, să se răcească, să se calmeze. Orice fel de, bătăi cardiace, fiziologice, totul începe să se domolească. Acum, când facem această meditație, aș recomanda întotdeauna să mergem puțin mai încet. Nu doar să mergem brusc la respirație, ci doar să ne luăm puțin timp pentru a ne centra. Apoi găsim focusul asupra respirației, ideal într-un singur punct, la nivelul nărilor, unde aerul intră și iasă pe nări. Că, practic, totul este doar despre adunarea minții. Și ce se va întâmpla? Cu cât mai mult ne putem concentra asupra unui punct sau a senzațiilor în general, ceea ce se va întâmpla este că aceste gânduri foarte ocupate încep să dispară. Acum, din cauza efectelor fiziologice ale anxietății, care pot fi asociate în mod special cu respirația noastră, adesea atunci când ritmurile noastre de respirație sunt iregulate, atunci când ne simțim, așa, strâns, adunați în piept și, de fapt, hiperventilăm, este posibil ca inițial să avem unele dificultăți în a
ne concentra pe respirație. Și când ne concentrăm pe respirație, ceea ce se întâmplă după un timp este respirația noastră încetinește deoarece ne calmăm în mod natural, fără a o forța. Atenție, în această meditație nu controlăm ritmul respirației noastre. Lăsăm doar mintea să se întoarcă la liniște. Lăsăm mintea să se întoarcă la momentul prezent. Ne desprindem mintea de gândurile și imaginațiile pe care le-a evocat. Revenim înapoi în moment, în prezent. Dar dacă găsim o anumită dificultate în a ne concentra pe respirație, pentru că respirația noastră este grăbită și concentrându-ne pe asta ne intensifică sentimentul de agitație, vă rog să nu vă faceți griji. Aș spune că fie mergeți un pas înapoi, fie mergeți un pas înainte. Deci, ce vreau să spun prin a merge un pas înapoi este că dacă descoperim că avem un disconfort în a ne concentra asupra respirației, atunci ieși. Practic, concentrează-te din nou doar asupra senzațiilor fizice din trupul tău în general. Cumva îți scanezi trupul și observi ce simți. Practic este același lucru, doar că nu este atât de focusat ca meditația adică ca atunci când ne concentrăm asupra respirației. Noi doar observăm, experimentăm senzațiile trupului. Ok? Ne aducem în momentul în care stăm doar simțind senzațiile și vor exista o serie de senzații și oricare ar fi acestea, le acceptăm. În mod similar cu sunetele, știi? Când ne așezăm să medităm, nu ne facem griji că există zgomote. Doar gândim, este bine așa cum este. Ok, sunt zgomote în jurul meu. N-am nevoie să fie tăcut. Nu trebuie să fiu perfect confortabil. Acum doar vom sta și vom experimenta senzațiile. Lasă-te să le simți. Relaxează-te în ele. Tot ceea ce facem pentru a deveni conștienți de moment ne îndepărtează de acea imaginație ieșită de sub control. Există o altă meditație foarte frumoasă cu o mulțime de nume diferite, dar toate descriind practic o absorpție în minte. Deci, în interiorul nostru, nu ne vine să crede, dar în interiorul nostru există un loc frumos, plin de liniște. Atunci când renunțăm pe deplin la angajarea cu lumea exterioară și cu toate sunetele din ea și cu toate imaginațiile mentale și ne lăsăm să intrăm adânc în interiorul nostru, e aproape ca și cum am găsit o peșteră în care ne retragem în liniște perfectă în interiorul nostru. Chiar și doar pentru o clipă, pentru o sesiune de meditație care să oprească decursul acelor gânduri agitate, acelor imaginații dureroase, anxioase. Ne deconectăm, ne retragem în locul de liniște din noi înșine. Uneori această tehnică este descrisă ca a te transforma într-un bucată de lemn sau o piatră. Și ce facem este ne imaginăm că ne oprim complet și ne imaginăm că suntem o piatră. Adică nu-mi imaginez că o piatră, dar funcționez ca o piatră, adică nu am senzații, nu am sentimente. Știți? Și intrăm înăuntru, adânc în mintea noastră și veți vedea că o să găsim liniște. Acum toate aceste tehnici pe care le descriu
necesită un pic de practică. Vă rog să nu presupuneți că ar trebui să le puteți face perfect imediat. Desigur că nu. Toate aceste tehnici necesită practică, dar cu un pic de practică le vom stăpâni. Nu ne va lua prea mult timp să devenim pricepuți și atunci vom fi dezvoltat o tehnică incredibil de eficientă pentru încetarea impulsului anxios din mintea noastră. O altă tehnică din același tip de categorie este explicată în cartea lui venerabilului Geshe-la, profesorul meu, numită Manualul de meditație. La sfârșitul cărții există mai multe secțiuni suplimentare, niște anexe și una dintre ele este meditația specială asupra respirației. Așa cum am menționat mai devreme, putem înțelege anxietatea din multe puncte de vedere diferite. O putem înțelege din punct de vedere psihologic, ca fiind această imaginație activă, foarte puternică, dar din păcate direcționată greșit. Și o putem înțelege de asemenea din punct de vedere energetic, astfel încât în cadrul unui trup, conform învățăturilor lui Buddha, există multe canale de energie. Și atunci când energia curge liber prin aceste canale, suntem sănătoși și ne simțim bine. Mintea noastră este relaxată și confortabilă. Dar, dacă dezvoltăm unele dezechilibre în circulația acestor curenți energetici, aceasta poate perturba puternic stările mentale care apar, iar această meditație specială de respirație este o tehnică foarte eficientă pentru recalibrarea acelor curenți energetici. Ok? Din nou, foarte simplu. Ceea ce facem este că, practic, ne concentrăm asupra respirației, dar de data aceasta adăugăm un element și anume, deoarece respirația este foarte strâns legată de acești curenți energetici, da? Pe măsură ce inspirăm, mental recităm litera OM. Apoi reținem puțin respirația la nivelul inimii și recităm mental litera A. Și pe măsură ce expirăm ușor, recităm mental litera HUM. Deci OM, A, HUM. Acest exercițiu este perfect pentru o curățare și recalibrare sau reglare a curenților energetici și destul de repede, practicând această meditație, ni se vor restabili curenții energetici pentru a se echilibra din nou, pentru a crea din nou armonie, iar prin aceasta mintea noastră se va relaxa și vor apărea multe calități bune din asta. Așadar, există o mulțime de tehnici diferite în această categorie inițială de a ne aduna doar în prezent, în moment, de a ne îndepărta de imaginație, de a ne armoniza curgerea curenților noștri energetici prin trup și, cum am spus mai devreme, nu ne așteptăm la rezultate imediate, dar cu puțină practică vom deveni competenți, iar cu practica continuă vom stabili aceste tehnici. Unul dintre lucrurile care se întâmplă în mintea noastră este
că devine suprasaturată cu gânduri. Îmi place să folosesc o analogie când vorbesc despre asta. Imaginează-ți mintea ca pe o tablă albă. Da? O tablă la școală. Și toate aceste lucruri care se întâmplă în mintea noastră ca pe niște mâzgălituri pe această tablă. Și destul de curând, dacă nu suntem atenți, devine foarte plină și nu mai este loc. Și atunci lucrurile încep să devină copleșitoare, disproporționate. Făcând în mod regulat meditația asupra respirației sau o tehnică similară, ce facem este ștergem acea tablă, recuperăm spațiul. Iar când ieșim din acea meditație, situația pentru care începeam să fim îngrijorați, înainte de a face meditația, de exemplu, este tot acolo, da? Făcând meditația nu am scăpat de problemă. Dar acum există spațiu. Acum există loc pentru acea problemă în mintea noastră, fără ca aceasta să ne copleșească. Putem manevra mental în jurul ei, da? Există această maleabilitate a minții pentru a fi în regulă cu ce situație avem. Ok? Deci, meditația asupra respirației este o practică atât de valoroasă. Dacă putem, ar trebui să încercăm cu adevărat să facem o tehnică ca aceasta în fiecare zi. Doar să punem deoparte 10-15 minute în fiecare dimineață. Sau dacă nu este posibil dimineața, atunci seara. Va face cea mai incredibilă diferență pentru noi. Pentru că acum putem începe ziua într-un spațiu bun. Sau, să zicem, dacă ziua a ieșit puțin din mână, ceva n-a mers chiar cum trebuie și au existat o mulțime de agitație, dacă seara suntem capabili să ne oprim, să o lăsăm să plece prin aplicarea acestei tehnici, astfel încât să nu luăm lucrurile din zi în noapte, ce din noapte în zi și să ne pierdem capul. Creăm un spațiu, practic, începem să locuim într-o minte liniștită și spațioasă. De ce? Pentru că acum o curățăm. Exact așa cum ne curățăm trupul, facem duș în fiecare zi, acesta poate deveni dușul pentru minte. Aș vrea să-l citesc pe profesorul meu, venerabilul Geshe-la, în descrierea exactă a acestei meditații din cartea sa, Manualul de meditație. Acesta spune: deși meditația asupra respirației este numai o etapă preliminară de meditație, ea poate fi foarte puternică. Prin această practică putem vedea că este posibil să experimentăm pacea interioară și mulțumirea numai prin controlul asupra minții, fără a fi nevoiți să depindem deloc de condițiile externe. Dacă turbulența gândurilor care ne distrag atenția încetează, iar mintea noastră se liniștește, din interiorul nostru apare în mod natural o fericire și o mulțumire profundă. Această stare de bine și de mulțumire ne ajută să facem față greutăților și preocupărilor vieții de zi cu zi. Atât de mult din stresul și tensiunea pe care o trăim în mod normal vine din minte, iar multe dintre problemele pe care le experimentăm, inclusiv starea proastă de sănătate, sunt generate sau agravate prin această stare de stres. Numai prin meditarea asupra respirației, timp de 10 sau 15 minute în fiecare zi, vom putea să reducem acest stres. Vom experimenta un sentiment de calm și spațiu în minte, iar multe dintre problemele noastre vor dispărea. Situațiile dificile vor deveni mai ușor de gestionat,
ne vom simți în mod natural mai aproape și cu bună dispoziție față de ceilalți oameni, iar relațiile noastre se vor îmbunătăți treptat. Wow! Ce minunat! 10-15 minute în fiecare zi dă aceste rezultate magnifice. Și nu există nimic în această tehnică pentru a face o excepție sau a găsi provocator sau a nu fi de acord. Este o tehnică foarte simplă care are nevoie doar de puțină practică. Vă rog să-i dați o șansă. Ok. Vreau să încep să ne uităm un pic mai profund, bazându-mă pe învățăturile budiste, pentru moduri de gândire și relaționare cu noi înșine, care ne permit să mergem mai adânc în eliberarea de anxietate. Unul dintre lucrurile interesante pe care le dezvoltăm cu meditația respirației este că este ca un mușchi mental pe care îl numim mindfulness. Deci, simplu spus, mindfulness, pur și simplu este acea parte a minții care este capabilă să aleagă ceea ce vom gândi, la ce vom acorda atenție și ce vom alege să lăsăm să plece. Și în această descriere, cred că imediat este clar cât de importantă este acea parte a minții. Dezvoltarea acelei părți a minții în termen de a deveni liber de anxietate. Unul dintre lucrurile care este foarte clar atunci când suferim de anxietate este că în acel moment ne-am pierdut libertatea, alegerea noastră asupra ceea ce ne concentrăm. Corect? Acum s-ar putea să știm exact pe ce vrem să ne concentrăm, dar nu ne putem ține de asta. Da? Asta este situația noastră prezentă. Și s-ar putea să fim foarte clar la ce vrem să nu mai acordăm atenție. Și totuși, mintea noastră este blocată acolo. Nu putem să nu ne gândim la ce ne face rău, practic. Deci asta este situația noastră prezentă și aceasta este, practic, atenția noastră scăpată de sub control. Iar practicând meditația asupra respirației, începem să disciplinăm puțin. Antrenăm mușchiul acela mental. Mă voi concentra asupra acestui lucru, nu într-un mod puternic, strict, ci ne concentrăm și construim mușchiul respectiv. Și astfel devine din ce în ce mai puternic. Din ce în ce mai puternic până când putem alege pe ce ne vom concentra. Și atunci ne întrebăm, deci, pe ce vrem să ne concentrăm mintea? Există multe învățături diferite, dar din nou, ceea ce a explicat profesorul meu, venerabilul Geshe-la, este că dacă poți gândi așa cum propune, vei fi liber de anxietate. Dacă poți dezvolta această atitudine a minții, vei fi eliberat de anxietate. Așadar, una dintre atitudini pe care vreau să mă opresc pentru restul acestei sesiuni și să ghidez o meditație cu privire la asta, provine din cartea profesorului meu, Joyful Path of Good Fortune în engleză, în care venerabilul Geshe-la spune dacă putem dezvolta incluziunea în ceea ce privește preocupările acestei vieți,
vom depăși multe dintre anxietățile și frustrările noastre zilnice. Dacă putem dezvolta incluziunea în ceea ce privește preocupările acestei vieți, vom depăși multe dintre anxietățile și frustrările noastre zilnice. Deci, ce înseamnă incluziunea în ceea ce privește preocupările acestei vieți? Așadar, există multe lucruri despre această viață de care ne putem preocupa și, de exemplu, reputația noastră. Putem fi preocupați de ceea ce cred ceilalți oameni despre noi și, indiferent dacă acesta este declanșatorul inițial al anxietății, știți că ar putea exista, evident, atât de mulți declanșatori diferiți. Putem avea aceste experiențe fiziologice foarte incomode, dar în plus devenim foarte îngrijorați. Ce vor crede oamenii despre mine? Nu pot să-i anunț că simt acest lucru. Acesta este un mod în care preocuparea noastră pentru reputație induce anxietate suplimentară. Evident, anxietatea pe care o avem în ceea ce privește vorbirea în public cu privire la reputația noastră. Nu vrem să fim jenați. Ne putem imagina un scenariu în care oamenii sunt dezamăgiți de noi sau râd de noi sau își pierd părerea bună despre noi. Desigur, putem fi îngrijorați de sănătatea noastră, din nou. Grija față de sănătatea noastră e ca și o arteră super bogată pentru gânduri anxioase, nu? Putem gândi ce e asta, am un nodul, ce înseamnă asta, oare am cancer. Și dacă este de fapt o boală sau este complet imaginat, poate exista o cantitate uriașă de anxietate legată de astfel de gânduri. Știți că în cadrul preocupărilor acestei vieți putem fi preocupați de reputație, de confort fizic, plăcere, sănătate, finanțele noastre. Din nou, o imensă îngrijorare, mai ales în această situație acum cu pandemia. Mulți oameni sunt foarte îngrijorați cu privire la finanțele lor, afacerile lor. Și atunci ne întrebăm, cum ajungem la incluziune cu privire la preocupările acestei vieți? Pentru că asta ar însemna că dacă sunt sănătos sau nu sunt sănătos, dacă oamenii mă plac sau nu mă plac, este bine. Dacă oamenii mă laudă sau mă critică, este bine. Nu avem vreo preferință. Știți, unul dintre modurile în care incluziunea este descrisă este ca și când am privi un cer senin, cer albastru, clar. Și nu preferăm cerul din est față de cerul din vest. Este la fel pentru noi, nu contează. Acum ne putem întreba, dar cum pot eu să ajung într-un loc în care sunt la fel de fericit cu critici ca și cu laude, la fel de fericit cu sărăcie precum sunt cu bogăție? Sunt la fel de fericit cu dacă am o boală, ca și fără? Așa ceva trebuie să fie o realizare foarte ridicată. Nu cred că eu capabil de așa ceva. Dar putem realiza. Și există o meditație care este cea mai rapidă cale spre asta. Și este o meditație de care ne-am putea îndepărta inițial, pentru că s-ar putea să gândim, nu vreau să mă gândesc la asta. Pentru că poate avem unele îngrijorări cu privire la subiect. Acum, meditația pe care o vom face este o meditație pentru a ne privi pe noi înșine ca pe un călător spiritual, care călătorește de la o viață la o altă viață, la o altă viață.
Înțelegând că toate aspectele acestei vieți, posesiunile, relațiile noastre, statutul nostru, reputația noastră, toate aceste lucruri sunt trecătoare și vor dispărea. Ele nu sunt adevăratul sens al vieții noastre. Acum ce vom face acum este că vom ajunge la unele lucruri mai profunde în ceea ce privește abordarea anxietății noastre și sper că sunteți confortabil cu asta. Deci, ceea ce vom face este ca și cum imaginează-ți că ești pe o scenă și un reflector foarte puternic este îndreptat asupra ta. Însă, cu următoarea abordare, este ca și cum avem un dimmer și diminuăm luminozitatea asupra ta. Deci asta înseamnă a lua lucrurile mai puțin în serios, a le simți ca fiind mai puțin importante, a le da mai puțină semnificație. Și cu cât oferim lucrurilor mai multă semnificație, cu atât sunt mai strălucitoare, nu? Deci, cu cât există mai multă incluziune, cu atât suntem mai relaxați, mai calmi și mai confortabili. Ok? Oricum ar fi, cu cât e mai puțin intensă atenția pe care o dăm gândurilor noastre, cu atât mai puțin anxietatea va crește. Desigur, așa că meditația pe care venerabilul Geshe-la o descrie spune: dacă ne amintim moartea din nou și din nou, vom depăși obiceiul de a presupune că vom trăi în această lume pentru totdeauna și vom începe să ne vedem pe noi înșine ca pe un călător îndreptat spre vieți viitoare. Gândirea în acest fel ne reduce anxietățile, iritațiile și atașamentul față de această viață și de toate plăcerile ei și ne împiedică să comitem acțiuni numai de dragul acestei vieți scurte. Când un călător stă câteva nopți într-un hotel de lux, el nu dezvoltă un atașament puternic față de confortul acestuia, deoarece știe că în curând va merge mai departe. Când trebuie să părăsească hotelul, nu se simte necăjit, pentru că nu a considerat-o niciodată ca fiind casa lui reală. În același mod, dacă încetăm să ne gândim la această viață ca la casa noastră permanentă și începem să ne considerăm ca pe un călător îndreptat spre viața viitoare, vom fi mai puțin atașați de această viață și am dezvolta în mod natural un mare interes în învățarea dharmei, care este singura ce ne ajută în toate viețile noastre viitoare. Deci ce înseamnă asta? A deveni interesat de dharma. Știu că este un termen tehnic și probabil dacă sunteți nou la acest tip de învățături, poate nu sunteți siguri ce înseamnă acest lucru. Practic, ceea ce se întâmplă aici este o schimbare de perspectivă. Mutăm prioritățile. Mai degrabă decât să priviți această viață ca fiind tot ce este și urmărirea lucrurilor acestei vieți, nu neapărat doar bunuri și bani, case și mașini și așa mai departe, ci statut și confort și relații și încercând să investim în toate așteptările noastre de fericire, în aceste lucruri care vor dispărea inevitabil. În schimb, începem să ne vedem viața ca pe o oportunitate de a evolua. Bineînțeles că avem relații, bineînțeles că încercăm să găsim un loc de muncă bun și să găsim o casă frumoasă pentru a ne crește familia și așa mai departe. Dar acum nu mai vedem exteriorul ca fiind mai important decât interiorul. Ok? Începem să ne raportăm la fiecare situație ca oportunitate de a crește calități.
Acum cred că acest lucru funcționează chiar dacă nu acceptăm conceptul de vieți trecute și viitoare, chiar dacă ne luptăm cu asta. Vreau doar să spun câte puține despre asta, deoarece este util, pentru că unele dintre lucruri pe care le pot spune îți pot deschide puțin mintea. Și dacă nu ești în acel stadiu, tot cred că funcționează. Oricum, pentru că toți înțelegem, desigur, totul trece, totul se transformă în praf. Reputația mea va dispărea. Nimic din toate acestea nu contează cu adevărat. Nu? Ceea ce contează este cât de bun sunt ca persoană, câtă fericire am adus în lume. Las această lume ca o persoană mai bună decât când am ajuns în ea. Am crescut, am evoluat în această viață, am învățat din experiența pe care am avut-o. Deci ne dăm seama că nu suntem doar substanță materială, nu suntem doar carne și oase, ci suntem o ființă spirituală. Oricine este părinte observă când copilul său se naște, acesta are personalitate. Nu se nasc toți copiii la fel ca niște pânze de tablou goale. Așa așteaptă să fie pictate. Unii copii ies și par destul de veseli, alții ies și sunt destul de iritabili, agitați. Unii copii se nasc și par îngrijorați, stresați. Alții ies fără grijă, nicio grijă în lumea asta. Alții par foarte comunicativi, alții aproape complet introvertiți. Observăm lucrurile astea. Deci mintea noastră călătorește cu noi, viață după viață. Unele dintre obiceiurile pe care le-am adus cu noi, poate, de exemplu, obiceiul anxietății, geloziei, iritabilității, furiei. Așa cum am fi purtat asta cu noi și, desigur, uneori putem identifica anumite experiențe traumatice în această viață, dar dacă ne uităm mai atent, aceasta poate fi o amplificare semnificativă a unei tendințe în mintea noastră. Dar, de asemenea, adesea nu există un moment anume, dar putem ști că am adus cu noi, de exemplu, o minte îngrijorată, anxioasă. Putem vedea că avem tendința asta încă de mici. Dar cât de minunat ar fi să părăsim această viață cu această problemă rezolvată, nu? Fără a o împinge asta cu noi în viața viitoare. Deci, ceea ce începe să se schimbe este că am început să ne concentrăm pe relația mea cu oamenii, cu situația, cu mine însumi, asupra ceea ce putem controla. Acum, o mare parte din anxietatea noastră se generează pentru că încercăm să controlăm ceva ce nu putem controla. Dacă mintea noastră devine agitată și nervoasă, este ceva despre mine. Eu mă concentrez asupra interesului meu, preocuparea mea. Ok? Îngrijorarea mea este practic una lumească. Deci asta este situația mea prezentă, ok? De exemplu, a vorbi în public, ne întrebăm, oare le place? Nu vor place? Le place ceea ce spun? Dar știm că nu putem controla asta. Nu îi pot controla. Nu pot să controlez, de exemplu, acum ce gândiți dumneavoastră. Dar ceea ce pot controla este intenția mea. Să zicem că intenția mea este să ajut și mă concentrez asupra acesteia. Atunci voi descoperi că mintea mea se liniștește. Dar de fiecare dată când încercăm să ajutăm pe cineva, nu putem controla efectiv rezultatul.
Asta e adevărul. Poate inițial să fiți puțin inconfortabil cu acest adevăr, dar este adevărul. Și odată ce am înțeles acest lucru, atunci ne gândim, ok, din partea mea încerc tot posibilul, mă asigur că mă gândesc la ceilalți și încerc să dau cea mai bun, iar asta este ceea ce pot controla. Și abilitatea de a rămâne centrat în intenția noastră provine sau este cu siguranță facilitată de această meditație de a ne vedea pe noi ca pe un călător spiritual. Recunoaștem că totul va dispărea. Ceea ce va continua până la viața următoare sunt intențiile mele, obiceiurile pe care mi le-am imprimat în minte. Ok? Deci în loc să mă concentrez asupra lucrurile exterioare, ce cred ceilalți despre mine, ce-mi iasă din situația asta și așa mai departe, mă concentrez asupra intențiilor mele, pentru că asta este ceea ce iau cu mine în viața următoare. Practic, această viață este o succesiune de lecții care alcătuiesc călătoria prin această viață către următoarea și așa că știți, de exemplu, poate că în ultima noastră viață am fost o persoană foarte apreciată sau poate am fost disprețuiți profund. Ceea ce noi nu știm pentru că nu ne amintim. Dar te întreb, contează acum? Nu. Nu contează. Nu contează acum dacă am fost sănătoși sau frumos, puternici, slabi, bolnavi, urâți. Atât de urâți încât oamenii nu ar putea suporta să se uite la noi. Nu știm și nu contează. Pentru că nimic din toate astea nu fac nicio diferență acum. Și dacă ne putem schimba mintea în acea atitudine a unui călător spiritual, atunci aspectul meu nu contează atât de mult. Reputația mea, statutul meu, nu asta contează. Există lucruri care contează cu adevărat, iar asta este o inimă bună. Dacă îmi pasă, dacă sunt mai iertător, dacă accept, dacă iubesc oamenii din viața mea, iar dacă răspunsul la aceste întrebări este da, atunci ne putem relaxa. Trăiesc o viață bună. N-am de ce să mă îngrijorez. Ok, sper că v-am încurajat să facem această meditație. Ok? Vă rog să adoptați o postură pentru trupul nostru în care să fiți cât mai confortabil. Și puteți închide ochii încet. În această meditație vom schimba ușor sentimentul despre noi înșine pentru a dezvolta un sentiment de incluziune în legătură cu preocupările acestei vieți. Putem recunoaște că această viață va înceta. Această lume nu este casa mea permanentă. Eu nu sunt un lucru material, sunt o ființă spirituală și călătoresc prin această viață.
Am călătorit prin nenumărate vieți anterioare și la un moment dat această viață va dispărea, iar eu voi pleca spre experiențele mele viitoare. Ne putem gândi. Nu are nicio diferență dacă primesc sau nu respect, o bună reputație sau laude. Nu primesc niciun beneficiu. Nu primesc niciun beneficiu mare din acestea și când le pierd, nu sunt foarte rănit. Cuvintele de vină nu mă pot răni. Bogăția se pierde ușor și plăcerile acestei vieți sunt trecătoare. Nu trebuie să fiu atât de interesat de aceste lucruri sau prea îngrijorat de ele. În viețile mele anterioare, uneori eram bogat, alteori eram sărac, alteori oamenii mă plăceau, alteori mă urau, alteori credeau că sunt frumoasă, alteori credeau că sunt urât, alteori eram sănătos și puternic, iar uneori eram slab și bolnav. Dar nimic din toate acestea nu face nicio diferență acum. Tot ce a venit cu mine din viețile mele anterioare sunt obiceiurile mele mentale. Sunt un călător care călătorește din viață în viață. Această viață este o serie de lecții, o serie de oportunități de a-mi dezvolta calitățile inimii, de a deveni mai amabil, mai iertător, mai acceptant, mai generos, mai pașnic. Ne lăsăm să ne schimbăm sentimentul de sine. Ne raportăm la noi înșine ca la un călător care călătorește din viață în viață în viață, cu un set diferit de priorități și ne bucurăm de liniștea pe care acest gând ne oferă. Încercăm să simțim în acest nou mod de relaționare cu viața noastră, cu priorități diferite.
dacă mintea noastră se rătăcește sau această atitudine se estompează, reflectăm din nou pentru a o restabili și a încerca să o menținem. Cu cât putem menține mai mult timp acest gând, cu atât o să-l încorporăm mai profund și va fi mai util pentru noi. Și acum, când sunteți pregătit, puteți deschide ochii și ieși din meditație. Mulțumesc! Ok. Sper că în timp ce înainte lucrurile care păreau atât de importante, lucrurile care erau în afara controlului nostru, cu această nouă perspectivă, aceste lucruri par mult mai puțin importante și lucrurile pe care le recunoaștem că sunt semnificative sunt de fapt lucruri din interior, lucruri despre care putem face ceva. Acum, evident că apreciez că unii oameni, chiar și simpla menționare a subiectului morții, ne poate face să ne simțim inconfortabil, dar este atât de sănătos în societatea noastră, în care nu ne gândim niciodată la moarte până când ne lovește brusc sau când ne confruntăm cu pierderea unei persoane dragi. Iar această atitudine este atât de nesănătoasă pentru că ne lasă nepregătiți. În caz de pierdere nu știm ce să facem, cum să reacționăm. Subiectul morții este foarte, foarte important în tradiția budistă. Fiind conștienți de mortalitatea noastră, trăind cu adevărul morții, mai ales dacă ne înțelegem pe noi înșine ca fiind un călător spiritual, ne permite să prețuim fiecare moment, să vedem esența de a fi în viață. Deci, subiectul morții este vorba despre viață și nu este deloc morbid. Deci, chiar dacă ești puțin blocat, nu știi ce să crezi despre această viață trecută și viitoare, folosește-ți imaginația. Am stabilit deja că avem cele mai incredibile imaginații. Ne putem folosi imaginația și ne putem imagina tot felul de lucruri pe baza uneori a puține sau deloc dovezi. Imaginația noastră este atât de puternică, dar atât de des folosită pentru lucruri complet inutile.
Și chiar dacă te lupți puțin acum cu acest concept de renaștere și vieți trecute și viitoare, imaginează-ți că este adevărat. Deoarece beneficiul care vine din asta este enorm. Practic deschide o ușă către o experiență de care aproape nimeni nu se bucură în lumea asta. De incluziunea în ceea ce privește lucrurile din această viață, putând a fi la fel de confortabil cu critici și laude, la fel de confortabil cu sănătate și boală, cu bogăție, cu sărăcie, a ne afla în pace tot timpul, indiferent de situații. Poate că necesită un exercițiu de imaginație, dar ce lucru excelent de făcut cu imaginația noastră. Și, bineînțeles, dacă sunteți interesați, mai târziu putem explora subiectul în detaliu și să înțelegem și să primim mai multe motive și dovezi care să ne confere o convingere din ce în ce mai mare. Pentru că sunt foarte multe explicații și cu răbdare putem ajunge să fim convinși, să înțelegem. Ok. Mulțumesc. Ne oprim aici.